ca și Horschel pe care a făcut acolo pariu. Din nou în tricoul galben. Ce supărat e Nick Roach. Da. Un tricou galben pe care îl poartă prin Paris-Nisa. Dar să știi că pe Nick Roach l-am mai văzut făcând nebunii din astea, cum spunea În el. turul Beijingului, amintește-ți că a câștigat o etapă anul trecut așa. Nu, dar el și în turul Franței tot așa pleca pe plață mai ia câteva secunde. El e ca să- disperat să revină în top 10. Exact. Pentru a avea un contract mai bun anul viitor, asta e ideea. Wiggins e liniștit, se vede pe fața lui. Ia uite cine e pe podium. François Hollande. E primul care îl felicită pe purtătorul tricoului galben. Voilà, Martin Mabie est également présent, bien sûr, ami du cyclisme, président de la région Midi-Pyrénées. Nous partions de Blagnac tout à l'heure. Monsieur Miquel est également avec nous, président du conseil général du Lot. Și că e jucător de basket Wiggins pe lângă Nicolas Hollande, pe lângă François Hollande. Știi ce mă gândeam aseară? S-ar putea să fie cel mai înalt câștigător al turului Franței. Indurain avea 1,88, el are 1,90. Da. Nu știu dacă a mai fost cineva atât de înalt care să câștige tricou galben. Directeur sportif chez Astana.